Bună dimineața, bună dimineața. M-am întins la ora 5 dimineața să vin cu tata la piața de flori. Hai să vedem cum arată, pentru că e cred că a doua oară. Că am mai fost când eram mai mică, dar nu mai țin minte nimic și de-abia aștept să fiu acum, când sunt și tiktokiță și vreau să văd și voi, cei care voi să vadă. Și în spatele meu am pe Kylie. Bounce when she walk, then bounce when she walk, bounce when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap. Helen?